Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Estera, capitolul 4. Aici suntem. Hai să citim câteva versete mai mult decât versetul 1, dar încep de la versetul 1. Mardocheu, aflând tot ce se petrecea, și-a sfârșit tainele, s-a îmbrăcat cu un sac și s-a presărat cu cenușă, apoi s-a dus în mijlocul cetății, scotând cu putere strigăte amare. Și a mers până la poarta împăratului, a care intrare era oprită oricui era îmbrăcat cu un sac. În fiecare ținut unde ajungea porunca împăratului și hotărârea lui, a fost o mare jale printre iudei, postau, plângeau și se boceau și mulți se culcau în sac și cenușă. În Scriptura, mai multe persoane au reacționat asemănător, adică sfârșind hainele. Și de obicei, când era o veste, cum să spun, o veste grea, o veste, când se întâmpla ceva foarte, ca să zic așa, un fel de tragedie. Și e interesant, deși aici poporul este în, cum se zice, în exil, da? Într-o împărație, să zic așa, pagână, da? Sunt, pentru că nu au ascultat, deci sunt în exil. Este interesant că unele lucruri au rămas, unele, să zic, învățături, unele cunoștințe au rămas, deși sunt în exil. Dacă ne gândim la Mardocheu, el lucra la poarta împăratului și probabil a aflat repede ce se întâmplă. Nu a avut neapărat nevoie, cu siguranță a văzut și ce a scris regele, da? Biblia zice, în fiecare ținut unde ajungea porunca împăratului și hotărârea lui, deci a văzut și asta, dar Mardocheu aici, în poziția lui, pentru că lucra la poarta împăratului, da? Era o perioadă chiar colegul cu Aman. Și după Aman a fost ridicat mai sus decât toți ceilalți. Mardocheu este în poziția unde el știe exact ce se întâmplă. Despre el nu se spune când a văzut porunca împăratului, dar despre el se zice așa. Aflând tot ce se petrecea. Accesul lui la curtea împăratului îi dă acces la mai multe informații decât, să zic, oameni de rând. În ceea ce le privește pe ei, se spune unde ajunge porunca împăratului și hotărârea lui. În ceea ce privește Mardocheu, se spune a aflat ce se petrece. Și în contextul care îl trăim astăzi, trebuie și să facem, nu trebuie să învățăm din istorie, nu-i așa? Ca să nu-i repetăm greșelile. În contextul care îl avem astăzi, aș vrea să fac o mică, dacă se poate, un fel de mică paralelă. În sensul că în fiecare ținut unde ajunge porunca împăratului și hotărârea lui. Deci când acea hârtie scrisă
de slujitori împăratului, cum logofeți parcă erau numiți. Când ajungea, oriunde ajungea, se zicea poruncă împăratului. Dar nu se menționează cel care este în spate cu adevărat. Nu a fost ideea împăratului să facă asta. A fost ideea unui om care se numește Aman. Dar unde ajunge porunca împăratului, pentru toți oamenii, în scrisoarea respectivă nu scria Aman. Era semnat cu o siglă împăratului. Era porunca împăratului. Era hotărârea împăratului. Deci când ajunge la oamenii, este împărat a hotărât. Dar Mardoheu știe mai mult. Știe că nu e vorba că împăratul s-a trezit și a zis, există acest popor în împărația mea, hai să-l exterminăm. Nu. Mardoheu știe mai mult. Dacă nu suntem în curtea împăraților, în poarta împăraților de astăzi, dacă primești informații prin internet, prin televizor, prin nu știu ce, ești exact ca cei de la Suză. Vezi porunca împăratului, dar nu știi de fapt că nu el a dictat. Vezi porunca împăratului, dar nu știi că de fapt ideea nu a fost a lui. Vezi decizia oamenilor politici, ca să fiu direct, dar nu știi că de fapt nu a fost ideea lor. Seigneur. Aman s-a folosit de poziția, de puterea și de proximitatea care o avea cu împărat pentru a distruge un popor. Acest lucru s-a întâmplat în diverse feluri în istorie. Unde puterea politică, puterea statului este folosită pentru anumite, ca să zic, scopuri care nu sunt în beneficiu poporului sau popoarelor, dar cineva care are o proximitate cu împărat, dacă vrei, cu președinți, dictează legile. Dar când legile sunt prezentate, nu este prezentat cel care a dictat legile, sunt prezentat ca guvernul a hotărât, nu știu ce a hotărât asta. Lucrurile nu se schimbă, lucrurile nu se schimbă, chiar nu se schimbă. Și nu se schimbă faptul că cei de la Suză chiar cred că e vorba doar de porunca împăratului când este ceva mai mult. Toate hotărârile care le vezi astăzi, unele care nici n-au niciun sens. Nu ți se pare interesant că peste tot, adică peste tot, aproape, peste tot pe glob, se ia cam același măsuri? Nu vezi că există o minte, sau există un plan care pur și simplu a fost dictat guvernelor. Acum cineva să zică, da, asta cam sună a o teorie complotistă. Arăt când aud lucrurile astea. Sună a teorie complotistă. Ok, zi-mi, cum numești faptul că Faraon cheamă moașele? Interesant.
moașele, corpul medical. Nu zic mai mult. Cheamă moașele, da? Și le spune, ok, când o să nască femeile evreiască, când nasc femeia a evreilor, dacă este băiat, să-l ucideți pe loc. Dacă este fată, lăsați să trăiți. Cum numești tu asta? Și evrei nu știau. Eu numesc asta un complot. Și sunt multe teorii, cum se zice, complotiste, care sunt mai multe glume, sunt, cum să zic, glume, adică sunt duse la extreme și e făcut din adâns pentru a discredita. Unele lucruri care se întâmplă chiar. Deci cum numești tu asta, da? Un om politic? În complicitate cu corpul medical. Vrea să distrugă o categorie din populație specifică. Nu este un complot? Chiar aici în cartea Ester, un om care este la curtea împăratului, care are acces la împărat, vine și are limba exersată, știe cum să vorbească și convinge împăratului, este în interesul tău, poporul ăsta să fie distrus. Nu este un complot. Dar în exterior, prin emisiuni din televiziune, prin la știri, prin ziare, se prezintă porunca împăratului, dar nu ți se va prezenta niciodată Aman, cel care a dictat hotărârea. Vreau doar să, cel puțin să te pun să gândești. Pentru că uneori sunt un pic, nu știu ce cuvânt să folosesc, un pic revoltat. Să văd cei care au cartea și totul este scris în carte și nu văd că ce este în carte e exact ce se întâmplă sub ochii lor. Și ceea ce mai mult decât mă revoltă, mă supără este când văd cei care au carte, adică mă refer la cuvântul lui Dumnezeu, să fie aparatori zeloși, mai mult decât pagani, a unor legi dictate de Aman. Acum vorbesc în pilde. Dacă ai prins, e bine. Dacă nu, oricum, e ok. Nu trebuie să aprind asta. Cei de la Suza, pentru cei de la Suza, împăratul a hotărât. Pentru Naman care are acces la curtea împăratului și exact ce se întâmplă. Noi poate nu avem acces în curtea președintelor, dar avem acces la Scriptura, unde Dumnezeu ne-a descoperit deja ce se întâmplă acolo. Unde deja Scriptura ne-a descoperit că există unor forțe ale răutății în locurile înalte. Poți să te gândești la locurile cerești, de fapt în locurile cerești, sigur, dar locurile cerești sunt locuri înalte. Și în locuri înalte, da, te pot gândi la lume spirituală. Dar locuri înalte te pot gândi și la cei care au fost înaltați să conducă. Scriptura ne spune că acolo poate să fie niște duhuri ale răutății. Fără nicio milă. Aman n-a avut nicio milă. Când a dictat, a zis, toți, și copii, și femei, și bătrâni, toți, fără nicio milă. Și ai oameni care sunt adulți, care cred încă că lumea aceasta este roz.
Deși s-a repetat în istorie, unii le este greu să creadă că unor ființe umane, bine, asta mai poate fi dezbătut, oare mai sunt ființe umane? Dar unor ființe umane pot planifica și pot aduce la împlinire un plan care ucide o mulțime de oameni. Unii le este greu să creadă asta, dar s-a repetat în istorie. Dar preferă să trăiască în sfera lor roz, așa numesc eu, adică totul e frumos. Totul e drăguț. Nu există șerp, nu există lei, totul există doar, cum se numește asta? Există doar asta, comment on l'appelle? Există doar niște iepuri, niște ou de ciocolată, adică totul e frumos. Dar realitatea este altfel. Și Scriptura ne arată ce se întâmplă uneori în aceste locuri înalte, în aceste locuri de conducere. Pentru că parcă cu cât un om îi se dă o anumită capacitate de a guverna, parcă pentru unii trezește în ei o răutate care înainte nu aveau. Sau care o aveau și era adormit, aștepta doar momentul potrivit să se arate. Dar avem Scriptura. Avem acest text din Scriptură, unde când poporul, împăratul Israel, când trebuia să facă o mișcare, Elisei zicea, nu fă asta că este o capcană aici. Împăratul din Siria a pus o capcană aici. Nu fă asta, e o capcană aici. Și apoi împăratul Siria zice, adună oamenii lui, zice, spuneți-mi, cine este trădător? Că până la urmă, vreau, întind o capcană aici, dar el nu cade niciodată. Pe ultimul moment face altceva. Cineva îi spune. Și se spune, nu, nu există niciun trădător, împărat. Dar este Elisei care spune împăratul Israel și lucrurile care se întâmplă în camera ta. Elisei este proroc. Transmite cuvântul lui Dumnezeu. Dacă citim cu atenție cuvântul lui Dumnezeu, nu avem nevoie să fim în curtea împăraților. Cuvântul lui Dumnezeu ne descoperă deja ce se întâmplă acolo. Și poți să te uiți, să-ți arate, guvernă o tarât. Regele o tarât, asta e hotărârea regelor. Și tu zâmbești și zici, nu, eu știu că este un aman în spate. Seigneur. E un aman în spate. Există aman în spatele tot ceea ce trăim astăzi. Așa zise criză. Trebuie să fim conștienți de asta. Dar nu... Am fost șocat când m-am dus în Congo și să văd că și acolo, bine, ei aplică distanță, au adaptat. Dar vorbesc de același lucru. Spălat mâini, să purtați mască, distanțare, în teorie. În practică au știut să aplice, să adapteze, adică nu chiar se respectă. Dar am văzut același cuvinte, același așa, zic, și aici. Zic, acela man are tare multă influență. Bineînțeles, când vorbesc de acela man aici, poate să fie o persoană, să fie un grup de persoane, în fine, cu influență mare. Ok, azi dimineața o să mă opresc aici, dar e clar că Aman, și cred că durerea lui Aman a fost, Mardoheu. E clar că durerea lui Mardoheu a fost și mai mare. Că a știut de unde vine asta exact, că nu este împărat. Cineva a dictat asta. Și persoana respectivă
este o persoană cu care el a avut un conflict nedeclarat, așa, un conflict în tacere. Cum s-a simțit? Cred a fost și mai îndurat decât ceilalți. A avut și mai mare povară, pentru că el știa exact ce se întâmplă. Și că ce se publică în ziare, ce este pe rețele sociale, și că nu e asta adevărul. Există un Aman care a dictat asta. Dar apoi a semnat cu sigla împăratul. Am opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze.